Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la un videoclip pe acest canal de YouTube Salem Taroco. Mulțumesc tuturor celor care mă urmăriți și mă apreciați. Bineînțeles că pentru cei noi, dacă vă plac etalările mele, indiferent dacă sunt în tarot sau cafea, puteți să dați un like, să lăsați un comentariu sau chiar, de ce nu, să vă abonați la acest canal de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când eu postez un videoclip. Dar, bineînțeles, de această dată să trecem la etalarea noastră, să vedem luna noiembrie cum este pentru fiecare dintre voi. Avem două variante, varianta 1 inițiala L și varianta numărul 2 inițiala M. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau, de ce nu, să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât, nu e niciun fel de problemă. Puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă și anume L. Să vedem pentru cei care ați ales această variantă L. Păi, în primul rând aici, este posibil ca în luna noiembrie să vă supere o persoană dintr-o zodie cornută, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn. Această persoană poate avea inițialele S, I, V, A, da? Dar bineînțeles că pot fi și alte inițiale. Nu știu de ce, dar această persoană, cred că această supărare o face în mod intenționat. Pentru o parte dintre voi, această persoană care vrea să vă supere, bineînțeles, poate să fie din zodia Scorpion. Dar aici mai poate exista o variantă, voi să fiți o zodie cornută și să vă supere această persoană din zodia Scorpion. Da? Deci pot fi aceste două variante, pentru că voi sunteți foarte mulți, cei care mă urmăriți, și atunci n-aș putea să spun exact dacă pentru unii sau pentru ceilalți, da? Ok. Bun. Văd că vă supără, dar ideea este că treceți peste această supărare. E ca și cum spuneți, atât a știut, atât a putut, atât a făcut. Bun. Dar să trecem mai departe. Văd că în această lună noiembrie, în primul rând, nu știu, poate că așteptați tot felul de vești sau poate că primiți tot felul de vești și aveți tot felul de întâlniri cu anumite persoane. Poate să fie vorba de prieteni sau poate să fie vorba de anumite persoane pe care nu le-ați mai văzut de foarte mult timp. În același timp aveți și destul de multe gânduri. Nu neapărat că sunt probleme atât de mari, dar uneori sunteți voi destul de pesimiști în anumite situații, în anumite probleme pe care le întâmpinați poate în viața de zi cu zi. Dar ideea este, ce este bine aici, că nu este nimic atât de grav care să fie pentru voi de trecut foarte greu luna noiembrie. Bun, pe lângă asta, mai văd aici un bărbat cu mustață care vă dă vești. Acest bărbat poate să fie de la distanță, nu neapărat chiar lângă voi, sau pentru o parte dintre voi poate să fie vorba de o persoană nouă pe care urmează să o cunoașteți în luna noiembrie. Dar ideea este că, indiferent sub ce formă vine acest bărbat înspre voi, sunt vești bune. Adică vă bucurați de prezența acestui bărbat. Acest bărbat poate să aibă mustață sau chiar se poate întâmpla să nu aibă mustață, să aibă tenul deschis la culoare, dar în același timp părul să fie un șaten mai închis sau chiar brunet. Da. Deci depinde de la persoană la persoană. Da, poate să aibă ochii căprui, da? Deci pentru unii poate să aibă ochii căprui, pentru alții poate să aibă tenul deschis și părul închis, da? La culoare. Deci depinde acum. Poate să aibă mustață sau nu. Nu neapărat este pentru toată lumea la fel, da?
Bun, tot menționez asta pentru că trebuie fiecare dintre voi să țineți cont că sunt etalări generale, nu personale, da? Pentru că am văzut că sunt persoane care lasă comentarii ca și cum le-ar fi adresată etalarea, dar nu este adresată niciunei persoane. Bun, dar să trecem. Mai văd aici că aveți un drum la care vă gândiți și pe care îl și faceți. Acest drum se poate întâmpla să-l faceți în 7 ore, 7 zile, 7 săptămâni maxim. Da, nu cred că e vorba de 7 săptămâni, pentru că, așa cum am spus, este pentru luna noiembrie, dar poate să mai fie vorba într-o zi cu cifra 7, adică 7, 17, 27. Dar indiferent pentru ce veți face acest drum, este un drum cu bucurie, este un drum la care vi se îndeplinesc anumite dorințe. Mai văd aici o inițială de H. Nu știu de la ce vine această inițială de H, nu cred că vine neapărat de la o persoană, dar cred că aici poate să fie vorba, de ce spun că nu este de la o persoană, este un H mic, nu este un H mare și cred că mai degrabă ar fi de la faptul că acest drum pe care voi îl parcurgeți în câteva ore. Nu cred că este un drum pe care îl faceți pur și simplu, care să fie de un sfert de oră, jumătate de oră. Nu, este un drum care este mai lung și poate pe care l-ați plănuit de ceva timp. Chiar dacă poate nu l-ați plănuit, se poate ivi dintr-o dată, de la o vorbă, de la o veste, dar ideea este că este un drum cu foarte multe vești bune și chiar întâlniri cu persoane, cu tot felul de persoane, dar ideea este că e bine. Da? Deci este un drum liniștit, nu este un drum cu peripeții, nu este un drum la care să vă supărați, ceea ce e destul de important. La acest drum, când ajungeți la capătul drumului, cum se spune, acolo unde vreți voi să mergeți, o să întâlniți probabil o persoană din zodia Pești, poate persoana respectivă e născută într-o zi de 5 sau dacă vă duceți să rezolvați ceva, persoana respectivă este posibil să vă spună că în termen de 5 ore, 5 zile poate să rezolve problema respectivă. Dar ideea este că de rezolvat se rezolvă. Mai văd o inițială de D, la fel, care vine cu vești bune înspre voi în luna noiembrie. Mai văd niște oportunități care vi se deschid în luna noiembrie. Aici vorbim despre niște oportunități de la care voi v-ați pierdut speranța, de la care v-ați pierdut pur și simplu inclusiv și interesul. Poate să fie vorba de un job, poate să fie vorba de un partener, poate să fie vorba de orice de la care voi nu mai aveți speranță. Ați avut speranță luni de zile, poate chiar ani de zile și în ceva și ați văzut că nu se mai îndeplinește. Acum când v-ați pierdut speranța de tot, uite că în luna noiembrie se îndeplinește. Dacă v-ați gândit la un job, să știți că îl veți găsi, dar indiferent ce v-ați gândit voi să faceți în luna noiembrie sau de la ce v-ați pierdut speranța în luna noiembrie, să știți că se rezolvă. Chiar dacă o să-mi spuneți acum, nu mai cred că se întâmplă, nu cred că mai vine cineva spre mine sau se pare că vine cineva spre voi, nu știu de ce mi-a venit să spun așa. Da, cred că v-ați pus întrebarea asta, că nu mai credeți că vine cineva spre voi, pentru că asta mi-a venit să spun și uite că tocmai acum se întâmplă în luna noiembrie. Da, când voi v-ați pierdut speranța, uite că vine și persoana. Se pare că a trebuit să așteptați această persoană. Nu întâmplător vine această persoană, este o persoană care cumva ori voi vă agățați de persoana respectivă, ori persoana se agață de voi, dar este clar că nu scăpați așa ușor de această persoană și nici persoana nu scapă de voi, dar se întâmplă totuși lucruri frumoase. Mai aveți o inițială de J, care această inițială de J uneori vă mai tachinează, vă mai supără, dar voi știți că inițialele pot fi de nume, de străzi, da, de mașini,
Această persoană, într-adevăr, vă mai necăjește puțin, dar nu este ceva peste care să nu puteți trece. Din câte văd, unii dintre voi sau unele dintre voi v-ați făcut anumite planuri în această lună noiembrie. Aveți doar grijă. De ce? Pentru că aveți anumite planuri, le-ați cam, nu știu cum să spun, v-ați cam aglomerat, mai bine zic, da? V-ați aglomerat în sensul că vreți să faceți și cursul ăla și ăla și ăla și ăla, vreți să mergeți și la munte, vreți să... Da, deci și s-ar putea să vă simțiți un pic mai obosiți sau obosite în această lună noiembrie sau chiar să vă simțiți mai îmbătrânite, indiferent de vârsta pe care o aveți. Dar ce este bine este că aveți totuși zâmbetul pe buze, chiar dacă vă simțiți și mai obosiți sau obosite. Atenție un pic la aerul rece sau la băuturile reci, pentru că este posibil să vă uitați de durere de gât sau chiar să fiți și voi răgușiți așa cum sunt eu. Sau poate că pentru o parte dintre voi, cei care aveți probleme cu tiroida, poate că vă dă niște bătăi de cap un pic în această lună noiembrie, da, dar ideea este că nu este nimic grav. Asta este cel mai important. Veți trece peste toate. Mai aveți, văd că și niște drumuri scurte, cel puțin un drum sau două mai scurte, le veți face din cauza unei persoane mai în vârstă care vă poate spune, nu știu, vino repede că mă simt rău, vino că trebuie să te trimiți să-mi faci niște cumpărături, vino repede că mai știu eu ce problemă are persoana respectivă, dar nu în sensul că are probleme grave de sănătate sau ceva de genul, dar, na, știți cum sunt cei mai în vârstă, când le vine dor de copii sau de nepoți, încep cu tot felul de văicăreli, poate, sunt și astfel de persoane și atunci cumva vă pun pe drumuri. Dar nu e nimic atât de grav pe cum vrea să pară situația această persoană mai în vârstă. Văd că aici este posibil chiar să primiți și o ofertă, poate o ofertă de job, poate o ofertă de, nu știu, un proiect, nu neapărat ceva, adică nu mă refer neapărat să fie vorba de un program de 8 ore, poate ceva part-time, dar este ceva care vă face plăcere sau voi vreți să dați drumul să faceți ceva pentru că știți că ideile voastre au succes. Și într-adevăr să știți că dacă aveți o anumită idee în luna noiembrie, puteți să o puneți și în practică, pentru că chiar dacă întâmpinați anumite obstacole la început, lucrurile merg din ce în ce mai bine. Eu cam atât am avut de spus pentru cei care ați ales inițiala L și voi trece la varianta numărul 2 și anume inițiala M. Să vedem și pentru cele care ați ales această variantă numărul 2 și anume M-ul. Da? Să dau prima variantă deoparte ca să nu ne încurcăm. Și o să pun asta aici. Ok. Bun. Da. Păi, voi nu știu ce aveți, dar văd că vă supărați destul de tare în luna noiembrie. Și nu știu de ce, dar supărarea voastră nu neapărat că aveți întotdeauna motive, dar ideea este că sunteți acel gen de persoane care atunci când se supără e în stare să dea cu pumnii sau să dea din picioare, ceva de acest gen. Atât vă supărați de tare încât vreți să plecați la un drum, sunteți în stare să spuneți, sau nu că sunteți în stare, dar spuneți, gata, plec sau ceva de genul, dar nu mai plecați. Este doar la nivel de vorbă și este, cred că, o plecare care e doar la nervi. Da? În momentul în care vă calmați, bineînțeles că rămâneți în locul unde sunteți sau indiferent de situație, probabil, chiar dacă vreți să plecați la drumul respectiv, intervine ceva și rămâneți pe loc. Ideea este că rămasul pe loc este unul benefic pentru voi, pentru că dacă ar fi să plecați la drum, ați întâmpina diverse obstacole și nu este cazul. E mai bine să rămâneți pe loc.
din punctul meu de vedere. Da? Acum fiecare știți încotro mergeți și ce vreți să faceți. Pentru o parte dintre voi, puțină atenție la organele genitale, pentru că este posibil să aveți anumite probleme în această lună noiembrie. Nu ceva foarte grav, dar da, poate să, nu știu, poate, eu știu, mergeți la baie mai des, poate ceva de acest gen. Nu neapărat ceva, dar e bine un pic de atenție. Bun. În rest și pentru voi, văd că sunt vești bune, veți avea 2-3 persoane care vor încerca în această lună noiembrie să cumva să apeleze în permanență la voi, să tragă de voi dintr-un anumit punct de vedere. Cumva voi vă cam săturați la un moment dat și le veți spune persoanelor, da, mai lăsați-mă în pace, dar n-am timp de voi, dar n-am chef de voi și așa mai departe, însă persoanele alea sunt destul de insistente și nu vă lasă chiar atât de ușor în pace. Cred că aici, pentru o parte, o să urmeze și o blocare pe rețelele de socializare sau poate chiar la telefon sau pur și simplu nu mai răspundeți la telefon la persoanele respective. Este posibil chiar să vă întâlniți cu o persoană din, uite, și la voi este zodia Pești, ca și la prima variantă. Această persoană din zodia Pești, nu știu, poate că vă cheamă la o petrecere, poate că e un șef, un subaltern, poate fi un șef, dar poate și un subaltern, nu știu, dar cred că mai degrabă șef, care poate să vă cheme la o ședință și să vă propună ceva în sens de a continua un proiect sau să vă facă o mărire de salar sau nu știu, este ceva, dar ideea este că indiferent despre ce este vorba, este ceva care e de lungă durată, nu e ceva care e de moment. Doar că în momentul în care voi veți primi un mesaj de la persoana respectivă, un apel telefonic, cu orice de această natură sau poate vă transmite prin cineva că vrea să vorbească cu voi. Nu știu, poate să fie și o astfel de situație. Voi să fiți ceva de genul, dar ce mai vrea și asta, dar ce mai vrea și asta, dar ce mai vrea să-mi propună, cu ce idee mai vine, ceva de acest gen. Pe moment nu o să vă placă ideile cu care vine persoana respectivă, dar mai apoi când stați și calculați și gândiți lucrurile un pic la rece, vă dați seama că poate să fie ceva benefic pentru voi. Însă ideea este că în această lună noiembrie sunteți destul de irascibili, sunteți destul de... Aveți impresia că toate relele sunt la voi, aveți impresia că toată lumea vă vrea rău, aveți impresia că toată lumea e certăreață cu voi, se ceartă cu voi și așa mai departe. Dar nu e neapărat... Bine, sunt și astfel de persoane, nimic de spus, dar este faptul că și voi în această lună noiembrie, nu știu, sunteți un pic mai pesimiști decât în mod normal. Dar asta nu înseamnă că nu aveți și persoane care vă vor binele sau care vă, așa cum am spus puțin mai devreme, poate vă cheamă la o petrecere. Ideea este că aveți foarte multe persoane care vă urmăresc, foarte multe persoane care, nu știu, poate că și voi lucrați într-un domeniu de social media sau ceva de genul, unde sau poate postați mai mult pe rețelele de socializare și aveți persoane care vă urmăresc. Ideea este că aceste persoane care vă urmăresc nu vă urmăresc într-un sens negativ că vă vrea rău, ci vă urmăresc de drag pentru ceea ce sunteți voi și ceea ce faceți voi pentru munca voastră, poate, cine știe. Mai văd aici că în această lună noiembrie e ceva legat de zona euro. Nu știu ce este la voi, dar ideea este că indiferent despre ce vorbim, despre această parte cu zona euro, îs vești bune, vin vești bune. Poate că aveți de primit de undeva euro, poate că vine un contract în euro, nu știu, este ceva de acest gen, dar are legătură cu euro, nu știu ce, fiecare dintre voi știți exact
de ce aveți această parte cu euro. Mai văd o inițială de A, care poate să fie vorba de, poate, nu știu, poate de o persoană apropiată vouă care încearcă să vă propună o colaborare sau, în unele cazuri, o cerere în căsătorie, de ce nu? Da? Aveți un înger păzitor care vă veghează și care încearcă să vă ghideze atât cât poate și voi știți acest lucru foarte bine și chiar aveți încredere în ghidul vostru. Aici singura problemă, încercați în luna noiembrie să lăsați pesimismul pe cât se poate deoparte, pentru că nu aveți motive să vă îngrijorați atât de tare cum vi se pare vouă atunci pe moment. Aici mai puteți avea, poate exista o persoană brunetă pe care o cunoașteți și care încearcă cumva să afle anumite informații despre voi ca mai apoi să le folosească în defavoarea voastră. Dar ideea este că, indiferent cât urmărește această persoană să afle anumite lucruri despre voi pentru a le folosi împotriva voastră, în așa fel încât se întâmplă lucrurile, încât această persoană va trebui cumva obligatoriu să devină prietenul sau prietena voastră pentru a trece peste anumite greutăți, pentru că vine spre voi și vă cere anumite sfaturi. Această persoană poate avea inițiala C sau L, dar n-ar fi nimic exclus să fie și un T. Da? Acum, fiecare dintre voi știți dacă această inițială face parte din viața voastră sau nu. Ideea este că în momentul în care voi vă dați seama de această persoană, perspectiva voastră se schimbă și chiar voi vă veți schimba voi pe voi înșivă prin faptul că nu veți mai fi atât de îngăduitoare cu persoanele din jurul vostru, cumva vă gândi într-un fel sau altul, vă schimbați modul vostru de gândire. Dacă până acum ați fost niște persoane mai blânde, mai calme, mai miloase, acum încercați să deveniți puțin mai egoiste sau, ca să zic așa, puțin mai puternice, să nu vă mai lăsați atât de ușor călcate în picioare de alte persoane sau dați voie tuturor persoanelor să vă jignească și chiar să ia din bunul vostru, de ce nu? Aici văd chiar că este vorba de o persoană din zodia Berbec sau poate că sunteți voi, dar este destul de clar semnul Berbec aici. Da, per ansamblu, luna noiembrie este o lună bună și pentru voi. Singura problemă aici este faptul că voi veți fi mai pesimiști, veți fi cumva veți vedea mai mult rău decât binele, dar în rest și luna noiembrie va fi una destul de liniștită și pentru voi. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!